Tot ce ai fost învățat despre legile Universului este incomplet. Gravitația, termodinamica, cauza și efectul, karma, atracția. Toate acestea nu sunt legile fundamentale, sunt derivate, sunt manifestări secundare, sunt expresii parțiale ale unei singure legi care există cu adevărat, o singură forță, o singură prezență, o singură realitate, iubirea. Nu iubirea așa cum este descrisă pe Felicitări, nu iubirea ca romantism, nu iubirea ca emoție trecătoare sau sentiment, ci iubirea așa cum a fost descoperită în citirile lui Edgar Cayce. Iubirea ca țesătură literală a existenței, forța care ține atomii împreună, energia care îți face inima să bată, conștiința care devine tot ceea ce există. Și aici este revelația care îți poate schimba complet felul în care îți trăiești viața. Fiecare problemă din viața ta, fiecare suferință pe care ai trăit-o, fiecare durere pe care o porți există pentru că ai încercat să funcționezi împotriva acestei legi. Ai încercat să înnoți împotriva curentului într-un univers care curge într-o singură direcție, spre unitate, spre conexiune, spre iubire. Cayce nu a descoperit acest adevăr prin filozofie, nu l-a descoperit prin religie, l-a descoperit accesând sursa realității, de mii de ori în stările sale de citire. Iar ceea ce a găsit acolo nu au fost reguli și pedepse, nu au fost porunci, nu au fost judecăți, a fost iubire, doar iubire, întotdeauna iubire. Iubirea exprimându-se ca tot ceea ce există, inclusiv ca iluzia absenței ei. Astăzi vei înțelege de ce a lupta împotriva acestei legi este ca și cum ai lupta împotriva gravitației, epuizant, inutil și complet nenecesar. Și mai important, vei învăța cum să te aliniezi cu această lege atât de profund încât realitatea însăși începe să se reorganizeze în jurul tău. Problemele nu mai sunt rezolvate prin forță, ci se dizolvă prin iubire. Pentru că atunci când înțelegi că iubirea este singura lege, tot restul nu sunt decât iubirea purtând costume diferite. Iubirea este o forță, nu un sentiment. Edgar Cayce a fost un creștin tradițional. Când a început citirile sale, se aștepta să descopere legile lui Dumnezeu, la plural, reguli, porunci, structuri divine care mențin universul în ordine. Dar ceea ce a descoperit i-a zdruncinat complet cadrul religios și în același timp l-a împlinit. Există o singură lege. Într-una dintre citiri a spus clar, există o singură forță, o singură prezență. Poți să o numești Dumnezeu, poți să o numești iubire, poți să o numești forță vitală. Sunt același lucru. Tot ceea ce pare a fi o altă lege nu este decât această unică lege interacționând cu conștiința la diferite niveluri de conștientizare sau de rezistență. Gândește-te ce înseamnă asta. Gravitația nu este o lege separată, este iubirea exprimată ca atracție între mase. Electromagnetismul nu este o forță diferită, este iubirea creând conexiune la nivel atomic. Chiar și entropia, tendința către dezordine, este iubirea care destramă separarea pentru a se întoarce la unitate. Iubirea, spunea Cayce, nu este ceva ce Dumnezeu face. Iubirea este ceea ce Dumnezeu este. Iar pentru că totul este făcut din substanța lui Dumnezeu, totul este făcut din iubire. Universul întreg este construit din iubire, funcționează prin iubire și se întoarce la iubire. Un om de știință l-a provocat pe Cayce. Cum poate iubirea să fie o lege la fel ca gravitația? Cum poate fi măsurată? Cum poate fi dovedită? Răspunsul lui Cayce a fost simplu și profund. Măsori prezența iubirii prin viață, prin creștere, prin conexiune, prin armonie. Măsori aparenta absența iubirii prin moarte, prin degradare, prin separare, prin discordie. Fiecare lege științifică descoperită
este doar iubirea filtrată prin diferite dimensiuni de expresie. De ce toate celelalte legi sunt doar iubire în altă formă? De ce nu există opusul iubirii? Când Casey a spus că iubirea este singura lege, a spus-o literal, nu simbolic, nu poetic, nu metaforic. Fiecare altă lege aparentă este iubirea modificată de condiții, la fel cum lumina albă devine culori când trece printr-o prismă. Ia legea cauzei și efectului, ceea ce mulți numesc karma. Aceasta nu este o lege separată, este iubirea care se asigură că nimic nu se pierde, că nimic nu rămâne neînvățat, că fiecare acțiune își trăiește cercul complet. Când rănești pe cineva, durerea se întoarce la tine, nu ca pedeapsă, ci ca educație. Iubirea te învață că nu există celălalt. Există o singură viață care se experimentează pe sine din perspective diferite. Ceea ce faci altuia, faci aceleiași conștiințe din care ești făcut și tu. Aceasta este karma, nu o balanță morală, ci iubirea care corectează iluzia separării. Legea atracției nu este nici ea o lege distinctă, este magnetismul iubirii. Conștiința se adună cu conștiință. Nu atragi ceea ce vrei, atragi ceea ce ești, pentru că iubirea nu organizează după dorință, ci după rezonanță. Sufletele se găsesc nu pentru că cer, ci pentru că vibrează pe aceeași frecvență. Chiar și legea creșterii este tot iubire. Orice lucru viu crește către lumină, către mai multă viață, către o expresie mai largă. Planta nu alege să crească, iubirea o crește. Copilul nu decide să se dezvolte, iubirea îl dezvoltă. Universul nu vrea să se extindă, iubirea nu se poate opri din expansiune. Iubirea se caută pe sine în forme infinite. Și aici, Casey a spus ceva care pentru mulți este greu de acceptat. Ceea ce numim rău nu este opusul iubirii. Nu există opus al iubirii. Ura este iubire frustrată. Frica este iubire contractată. Lăcomia este iubire direcționată greșit. Violența este iubire explodată. Nu există nimic în univers care să nu fie la rădăcină iubire. Există doar iubire distorsionată, iubire rezistată, iubire uitată, iar suferința apare exact în punctul în care această rezistență se produce. Fizica iubirii, coeziune, inteligență, creație. Pentru Casey, iubirea nu era un sentiment vag, era o forță cu proprietăți clare, efecte observabile și tipare previzibile. Iubirea este coeziune, este ceea ce ține atomii împreună, este ceea ce menține planetele pe orbită, este ceea ce leagă familii, suflete, lumi. Fără iubire, totul s-ar dezintegra instantaneu. Universul s-ar dizolva în haos pur. Iubirea este forța care spune împreună, acolo unde entropia spune separare. Dar iubirea nu este doar coeziune, este și inteligență. Iubirea știe cum să organizeze celulele în organe, organe în corpuri, corpuri în ecosisteme. Iubirea este inteligența care transformă semințele în copaci, embrioni în oameni, potențial în realitate. Și iubirea este creativă. Casey spunea, iubirea nu poate să nu creeze. Trebuie să se exprime, trebuie să genereze, trebuie să aducă la existență. De aceea, izolarea este moarte, iar conexiunea este viață. De aceea, universul se extinde. Iubirea nu se poate limita pe sine. Când începi să înțelegi iubirea ca forță, nu ca emoție, totul se schimbă. Depresia nu mai este doar tristețe, este o deficiență de iubire la nivel de conștiință. Vindecarea nu înseamnă să aduci ceva, înseamnă să îndepărtezi ceea ce blochează fluxul natural al iubirii. Problemele nu sunt pedepse,
Sunt locuri unde iubirea a fost restricționată și caută eliberare. De ce rezistența față de iubire creează suferință? Casey a spus ceva esențial. Nu poți încălca legea iubirii, poți doar încerca, iar acea încercare este sursa întregii suferințe. Suferința este senzația de a merge împotriva curentului iubirii, ca și cum ai încerca să respiri sub apă sau să mergi prin ziduri. Disconfortul nu este pedeapsă, este feedback. Universul îți spune că mergi într-o direcție care nu este naturală pentru tine. Boala fizică este corpul care arată unde iubirea a fost blocată. Durerea emoțională este inima care reacționează la iubirea refuzată sau condiționată. Suferința mentală este mintea care încearcă să rezolve prin gândire ceea ce doar iubirea poate vindeca. Casey spunea că boala este literalmente dis-ease, absența ușurinței care apare atunci când iubirea curge liber. Sănătatea este iubire neobstrucționată prin corp, minte și spirit. Iubirea ca forță de vindecare, boala ca blocaj al iubirii. Pentru Edgar Casey, vindecarea nu era un miracol, era o consecință naturală, atunci când iubirea este lăsată să curgă din nou acolo unde fusese blocată. În mii de citiri, Casey a repetat același lucru, sub forme diferite. Boala nu este un dușman, boala este un mesaj, nu este ceva greșit cu tine, este ceva neiertat, neacceptat, neintegrat. Iubirea nu pedepsește, iubirea educă. Atunci când o parte din viață este refuzată, negată, temută, iubirea se contractă, iar această contracție se manifestă mai întâi în conștiință, apoi în emoții și în cele din urmă în corp. Casey spunea clar, nu corpul este sursa bolii, ci conștiința. Corpul doar traduce ceea ce conștiința refuză să vadă. Iubirea refuzată care se întoarce împotriva ei însăși. Într-o citire celebră, o femeie a venit la Casey cu o boală gravă, considerată incurabilă la acel moment. În loc să înceapă cu tratamente, Casey a pus o întrebare simplă. Pe cine nu poți ierta? Femeia a ezitat, a plâns, a rezistat. Apoi a recunoscut o ură profundă față de propria mamă. Ani de resentiment, ani de furie reprimată, ani de iubire refuzată. Casey a explicat ceva care pare dur, dar este coerent cu tot ce spune el. Acea ură nu era doar emoțională, era literalmente distructivă, pentru că ura nu este opusul iubirii, este iubire întoarsă împotriva ei însăși. Este iubire care nu mai curge în afară și începe să se consume pe sine. De aceea spunea Casey, ura mănâncă corpul, nu ca pedeapsă, ci ca dezechilibru energetic. Iubirea blocată devine toxică. Iubește-ți boala, ceea ce șochează, dar vindecă. Una dintre cele mai greu de acceptat idei din citirile lui Casey a fost aceasta. Boala trebuie iubită. Nu iubită pentru că există, nu glorificată, nu acceptată pasiv, ci recunoscută ca viață distorsionată care caută să se întoarcă la armonie. Cancerul, spunea Casey, este forța vitală care a pierdut direcția. Depresia este iubirea întoarsă spre interior în mod destructiv. Dependența este sufletul care caută divinul într-un substitut. Când direcționezi iubire conștientă către aceste stări, nu le hrănești, le reorganizezi. Iubirea știe modelul original, știe cum ar trebui să arate armonia. Limbajul pe care celulele îl înțeleg. Un bărbat cu paralizie a venit la Casey. Răspunsul primit a fost simplu și deranjant pentru medicină. În fiecare zi, timp de 15 minute, să-și trimită iubire picioarelor paralizate, să le vorbească, să le mulțumească, să le trateze ca pe ceva viu, nu defect.
să le spună vă iubesc, vă recunosc, vă mulțumesc. Medicii au râs. 6 luni mai târziu, bărbatul a intrat pe picioare în cabinet. Casey spunea, iubirea vorbește limbajul celulelor. Medicamentele forțează schimbarea. Iubirea invită vindecarea. Iubirea poartă frecvența întregului. Paradoxul iubirii dure. Când iubirea spune nu. Dar Casey avertiza, iubirea nu este mereu blândă. Uneori iubirea spune nu, uneori stabilește limite, uneori rupe atașamente, alteori provoacă durere temporară pentru a preveni suferință mai mare. Un părinte care disciplinează acționează din iubire. Un prieten care spune adevărul acționează din iubire. Chiar și circumstanțele dure ale vieții pot fi expresii ale iubirii la un nivel mai larg de înțelegere. Iubirea nu oferă mereu ceea ce vrei, oferă ceea ce ai nevoie pentru a reveni la armonie. Iadul ca iubire respinsă, aplicarea practică. Concluzia, pentru Edgar Casey, moartea nu era un sfârșit, nu era o pedeapsă, nu era o ruptură, nu era o judecată externă. Moartea era o continuare a conștiinței într-o stare fără corp. Ceea ce experimentezi după moarte, spunea Casey, depinde în întregime de relația ta cu iubirea în timpul vieții. Moartea nu schimbă cine ești. Moartea doar îndepărtează masca. Viața de după moarte. Întâlnirea cu iubirea fără filtre. După moarte, conștiința se întoarce în câmpul iubirii. Dacă ai trăit în armonie cu iubirea, moartea este recunoaștere, este ușurare, este întoarcere. Dacă ai rezistat iubirii, moartea este confruntare, nu cu un judecător exterior, ci cu propria ta conștiință. Casey spunea clar, nu există judecată divină în sensul omenesc, există doar autorecunoaștere. Vezi limpede unde ai refuzat să iubești, unde ai ales frica, unde ai ales separarea. Această realizare este dureroasă, nu pentru că iubirea pedepsește, ci pentru că adevărul arde iluzia. Iadul. Iubirea recunoscută prea târziu. Pentru Casey, iadul nu este un loc, este o stare de conștiință. Este durerea de a vedea clar câtă iubire ai fost capabil să trăiești și cât de puțin ai exprimat. Este confruntarea cu oportunitățile ratate, cu iubirea refuzată, cu compasiunea negată. Dar chiar și iadul, spunea Casey, este o școală, este iubire care educă prin consecință atunci când invitația a fost refuzată. Nu este etern, nu este o condamnare, este temporar până când conștiința se deschide din nou. În cele din urmă, toate sufletele se întorc la iubire, pentru că iubirea este singura realitate stabilă. Raiul, iubirea amintită. Raiul nu este o recompensă, este o stare de aliniere, este conștiința care recunoaște că nu a existat niciodată separare. Nu există tu și Dumnezeu, nu există iubire și cel care iubește, există doar iubire conștientă de sine. Aplicare practică. Cum trăiești conform singurei legi? În viața de zi cu zi, Casey recomanda ceva simplu, dar radical. Când apare o problemă, nu întreba cum o rezolv. Întreabă unde este iubirea blocată aici. Când apare frica, recunoaște-o ca iubire contractată. Nu lupta cu frica, extinde-te în iubire. Frica nu poate exista în prezența iubirii, așa cum întunericul nu poate exista în prezența luminii. Iubirea ca putere, forța care creează universuri. Ceea ce majoritatea oamenilor nu înțeleg, spunea Casey, este că iubirea nu este slabă. Iubirea este cea mai puternică forță din existență. Ea creează galaxii, ține atomii împreună, conduce evoluția, învinge moartea. Când te aliniezi cu iubirea,
Nu mai înoți contra curentului. Curentul te poartă, sincronicitățile cresc, soluțiile apar, resursele se organizează, nu pentru că ești special, ci pentru că ești aliniat. Știința care confirmă ce a intuit Casey. Casey a spus că într-o zi știința va descoperi că iubirea este câmpul unificat pe care îl caută. Conectarea cuantică, influența conștiinței asupra materiei, câmpurile informaționale, influența inimii asupra altor inimi. Toate sunt indicii, nu dovezi finale, dar semne. Iubirea nu este opusul științei, este fundația ei. De ce iubirea pare dificilă? Dacă iubirea este lege naturală, de ce pare atât de greu să o trăim? Răspunsul lui Casey este simplu, pentru că ai fost învățat să fii altceva decât ești. Ai fost învățat separare într-un univers al unității. Ai fost învățat frică într-un univers al iubirii. Dar condiționarea poate fi dezvățată. Fiecare alegere pentru iubire este o amintire. Dacă iubirea este singura lege, toate sistemele bazate pe separare se vor prăbuși, nu ca pedeapsă, ci ca proces natural. Exploatarea va deveni responsabilitate, frica va deveni conștiință. Ceea ce pare haos este de fapt naștere. Nu ești o ființă separată care caută iubirea. Ești iubire care se experimentează pe sine din interiorul formei. Vindecarea nu înseamnă să adaugi iubire, înseamnă să elimini blocajele. Scopul tău nu este să câștigi iubirea, este să o exprimi. Timp de o săptămână abordează totul ca fiind iubire. Oamenii, problemele, situațiile. Întreabă, dacă asta este iubire, ce încearcă să mă învețe? Și observă. Revelația supremă a lui Edgar Casey nu a fost despre profeții sau vieți trecute, a fost aceasta. Iubirea este singura lege a universului. Tot restul este comentariu. Nu ești supus acestei legi, ești expresia ei. Nu cauți iubire, îți amintești că ești iubire. Și când îți amintești, nimic nu mai rămâne la fel. Bine ai venit acasă!